Bea apă cu lămâie dimineața pe stomacul gol. Ține post și vei slăbi. Fă detox ca să-ți cureți organismul și să ai o siluetă de invidiat. Pe platformele de social media se viralizează tot felul de obiceiuri și produse cu efecte care mai impresionante. Multe dintre ele au ca miză slăbitul, în timp ce altele sunt lăudate pur și simplu ca activități benefice pentru sănătate. Sunt însă trendurile promovate de influencer cu adevărat sănătoase și au efectele promise? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Am analizat câteva dintre aceste trenduri și am ajuns la concluzia că unele chiar pot fi alegeri bune pentru sănătate, în timp ce altele sunt supraapreciate ca efect și nu au vreun beneficiu semnificativ, cel puțin dacă e să ne uităm la studiile științifice. Hai să le luăm pe rând, dar mai întâi nu uita să te abonezi la canalul meu. Apa cu lămâie dimineața. Această mantră foarte răspândită susține că a bea apă cu lămâie neapărat dimineața pe stomacul gol te ajută să te detoxifici, să te încarci cu vitamina C, ba chiar să slăbești. Sucul de la o lămâie conține într-adevăr vitamina C, iar încurajarea să te hidratezi încă de dimineață este binevenită. Dacă obișnuiești să bei sucuri cu mult zahăr, apa cu lămâie poate fi un înlocuitor bun, având mai puține calorii. Totuși, în caz că vrei să slăbești, trebuie să știi că această băutură nu te va ajuta în lipsa unui plan alimentar prin care să fii în deficit caloric. În concluzie, dacă vorbim de topirea grăsimii sau accelerarea metabolismului, efectele apei cu lămâie sunt clar exagerate. Indiferent că o bei dimineața sau în orice alt moment al zilei, ea contribuie la hidratarea zilnică, dar nu va avea beneficii miraculoase. Am discutat și în acest video despre subiectul de față. 10.000 de pași pe zi. De ce fix 10.000 de pași? Se pare că acest număr, dincolo de a fi frumos și rotund, a apărut în urma unei campanii de marketing din Japonia prin anii 1960 pentru un pedometru. Acesta număra chiar 10.000 de pași. Gadgeturile digitale de măsurare a activității fizice nu erau atât de răspândite atunci. Mulți ani mai târziu, un studiu a arătat că 10.000 de pași pe zi chiar au efecte pozitive asupra sănătății, fiind asociați cu un risc redus de mortalitate, cancer și boli cardiovasculare. Beneficiile cresc dacă vorbim despre mers alert. Pentru persoanele sedentare sau supraponderale, mersul este o formă de mișcare foarte bună, chiar dacă nu reușesc de la început să facă 10.000 de pași zilnic. De exemplu, dacă acum faci sub 2.000 de pași pe zi, poate mai întâi vrei să crești la 3.500 sau la 5.000 pentru o perioadă, nu să sari direct la 10.000. Apropo, nu e nevoie să faci fix 10.000 de pași pe zi. De exemplu, 9.985 este un număr la fel de bun. De preferat ca persoanele sănătoase care nu au contraindicații să includă în meniul lor de mișcare pentru sănătate și activități de intensitate mai ridicată, pe lângă mers, înot, clase de aerobic, basket, fotbal, fitness, alergare. În concluzie, mersul în ritm alert este bun pentru sănătate, dar pentru beneficii maxime e nevoie de integrarea sa într-un stil de viață echilibrat susținut de o alimentație sănătoasă. Postul intermitent înseamnă să mănânci doar între anumite ore sau în anumite zile din săptămână. Așadar, nu se limitează porțiile sau alimentele, ci doar perioada de timp pentru consumul lor. Un exemplu de sistem de post intermitent este 16 cu 8, adică poți mânca într-un interval de 8 ore, iar în restul de 16 ore nu mănânci nimic. Hidratarea este foarte importantă pe tot parcursul zilei. Unele studii au arătat că postul intermitent poate preveni diabetul de tip 2 și bolile cardiovasculare, contribuie la sănătatea creierului, combate inflamația, iar pe termen scurt poate stimula metabolismul. Poți slăbi ținând post intermitent doar pentru că este favorizată restricția calorică. Se presupune că vei mânca mai puțin dacă ai un interval limită de 8 ore în comparație cu a mânca oricând. Totuși nu vei slăbi dacă ești în surplus caloric, adică dacă totuși compensezi caloriile din orele de post mâncând exagerat în orele de masă. În concluzie, postul intermitent poate fi o alegere potrivită pentru persoanele care preferă să mănânce mai puține mese pe zi și au o disciplină alimentară, în timp ce pentru alte categorii de persoane este mai greu de urmat sau poate avea chiar efecte nedorite, fiind contraindicat, de exemplu, la femeile însărcinate sau care alăptează, persoanele care suferă de tulburări alimentare, cei care trebuie să ia anumite medicamente la masă. Detoxifierea pare soluția magică pentru slăbiți, sănătate de fier și un corp tonifiat. Sunt extrem de multe metode de detoxifiere promovate de influenceri, unele mai creative decât altele, ca de exemplu apă cu oțet sau lămâie, ceaiuri, sucuri, suplimente, laxative sau clisme, centuri care stimulează transpirația.
În această luptă aprigă cu toxinele, uităm că organismul uman are deja sistemele proprii de detoxifiere, adică de eliminarea substanțelor rezultate în urma reacțiilor biochimice din corp sau care provin din aer, apă și mâncare. Mă refer aici mai ales la ficat, rinichi și plămâni, care lucrează zi de zi la curățenia generală. Dar măcar ajută la slăbit? Metodele care promit slăbirea la pachet cu detoxifierea pot produce o pierdere în greutate doar pe termen scurt, aceasta fiind consecința reducerii drastice a numărului de calorii sau a pierderii de apă. Însă după ce revii la vechile obiceiuri alimentare, revin și kilogramele. În concluzie, în loc să apelezi la detoxifieri ocazionale cu produse scumpe și sau ineficiente, susține constant procesele de detoxifiere ale organismului printr-o alimentație diversă și echilibrată, mișcare și evitarea exceselor de alcool, zahăr și grăsimi. Ca să slăbești fără înfometare, dar și să te menții pe termen lung, apelează mai bine la susținerea unui nutriționist. Îndulcitori hipocalorici în loc de zahăr. Consumul excesiv de zahăr nu face deloc bine pentru sănătate, asta e sigur. Chiar dacă sunt delicioase, dulciurile în cantitate mare pot duce în timp la obezitate, diabet tip 2, boli cardiovasculare sau cancer. Așadar, înlocuirea zahărului este un lucru foarte sănătos, nu? Teoretic, da. Practic, depinde. Dacă înlocuiești excesul de zahăr cu exces de îndulcitori hipocalorici sau miere, sirop de agave și alte dulcegării, schimbarea nu e neapărat una extraordinară pentru sănătate. Îndulcitorii hipocalorici sunt o alegere bună dacă vrei să slăbești, dar nu exagera nici cu ei. Multe persoane au tendința să considere că un aliment fără zahăr este automat unul mai sănătos. Acest principiu nu întotdeauna adevărat, te poate face să mănânci mai mult din produsul respectiv, compensând lipsa zahărului. E o prăjitură fără zahăr, deci pot să mănânc oricât, se gândesc ei. În concluzie, o persoană sănătoasă nu are nevoie să renunțe de tot la zahăr, ci e suficient să-l consume ocazional, în cantitate cât mai mică. De asemenea, poate consuma și îndulcitori hipocalorici atâta timp când nu face exces. Ce au în comun toate aceste trenduri? Promit soluții rapide și cu efecte impresionante, adesea cu un minim de efort, sau fac zoom pe un obicei unic de care ar depinde sănătatea, slăbirea sau starea de bine. Când ceva sună prea bine ca să fie adevărat, de obicei nici nu e. Dacă auzi despre trenduri sau obiceiuri sănătoase, înainte de a le adopta, vezi pe ce se bazează și dacă au vreun suport științific. Și mai ales nu pierde din vedere imaginea de ansamblu. Contează ce faci zi de zi, pe termen lung, nu obiceiurile de o zi sau o săptămână. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.